roțile aliniate? Pentru manevrabilitate maximă și siguranță la volan este important ca geometria roților să fie perfectă. Dacă nu, dereglarea duce la uzura anvelopelor și de asemenea pot apărea probleme la sistemul de direcție și de suspensie al mașinii tale. Astfel crește consumul de combustibil și riscul de accidente. La serviciul Autochelu, geometria roților se realizează cu echipament robotizat cu camere video de ultimă generație 4D unică în România. Dacă ai schimbat anvelopele sau ai parcurs 10.000 de kilometri, vino să-ți facem o verificare a geometriei roților. Ai rămas cu mașina în drum și nu știi ce să faci? Serviciul Autochelu oferă servicii non-stop de tractare auto și depanare. Indiferent dacă ai făcut pană, accident sau altă defecțiune mai gravă, noi vom interveni și te vom scăpa de griji. Contactează-ne și echipajul nostru se va deplasa cât de repede posibil la locul incidentului. Iar mașina ta și maxim 5 persoane vor fi transportate în siguranță maximă la destinația dorită. Ai rămas cu mașina în pană? Nu poți desface prezoanele ca să pui roata de rezervă? Autochelu are soluția. Apelează la serviciul nostru de vulcanizare mobilă non-stop. La Autochelu avem utilaje de ultimă generație și oameni bine pregătiți prin intermediul cărora oferim servicii probabil de cea mai bună calitate. Contactează-ne și noi vom veni la tine ca să te pornim din nou la drum. Jantele mașinii tale sunt zgâriate sau lovite? Vrei să le recondiționezi ca să arate ca noi? La serviciul nostru oferim servicii de recondiționare jante ce implică diamond cutting, sudat, sablat, vopsit, îndreptat și roluit jante. Avem echipamente și utilaje de ultimă generație și o echipă pregătită să ofere probabil cele mai bune servicii. Dacă ai nevoie de un serviciu bun, apelează cu încredere la Autochelu, iar jantele tale vor luci din nou și vor atrage privirea celor din jur. Ai probleme cu frânele? Este important ca sistemul de frânare să funcționeze perfect atât pentru siguranța ta cât și a celorlalți participanți la trafic. Dacă ai nevoie de reparații la sistemul de frânare sau de întreținere, la serviciul Autochelu avem oameni bine pregătiți și echipamente de ultimă generație. Verificăm plăcuțele de frână, discurile și tot ce e necesar pentru ca mașina ta să funcționeze perfect. Pentru siguranța ta, verifică starea tuturor componentelor de frânare la serviciul Autochelu. Ai făcut o revizie la motor? Dar la cutia de viteze. La fel ca în cazul altor revizii periodice la mașina ta, și cutia de viteze necesită întreținere periodică. Producători precum Mercedes, Audi, Volkswagen și mulți alții recomandă în mod expres în manualele lor de întreținere a autovehiculului intervale de schimb ulei și filtru la cutia de viteze automată. Noi la Autochelu recomandăm și putem efectua schimb de ulei parțial sau complet cu dispozitiv special ATF Professional Line. Vino și tu pentru o verificare.